Bună tuturor! Eu sunt Andra și am o voce foarte cringe. Da, asta nu contează. Am nevoie de ajutorul vostru. Vreau să fac un mini-movie. Da, foarte ciudat pentru voi, pentru că am făcut mini-movie-ul ăla Sirena, dar am și uitat de el. Sincer, acum mi-am amintit când am zis de mini-movie. Da, totuși, ăsta vreau să fie serios, da, ați auzit bine. Andra să fac ceva serios. Cam greu de crezut, dar adevărat. Pentru că mereu când făceam mini-movie-uri de astea spuneam va urma, dar acum vreau să fie serios. Așa că am decis să vă pun pe voi, abonați mei, să-mi trimiteți cât mai multe idei, pentru că sunt pană de idei în momentul ăsta și nu știu ce să fac. Da, help. Faza e că mie îmi vin în minte chestii pentru un mini-movie, dar nu mai știu cum să le continui. De asta mereu când făceam mini-movie-ul ăla Sirena, spuneam va urma pentru că eram pană de idei. Știam despre ce să fie mini-movie-ul, dar nu știam ce evenimente să se întâmple prin el. Da, asta este problema mea cu care mă chinui de foarte mult timp de când fac YouTube. Încep cu o idee, dar după aceea nu știu cum să mai continui. Da. Și știu că voi, abonații mei dragi, mă puteți ajuta. Pentru că sunt sigură că acum o să-mi trimiteți mai multe idei. Deci, da. Nu uitați de concursul de edit pentru că în curând se termină, dar pentru că nu au postat toți editurile, hai că o să țină concursul ăsta până pe 10 aprilie. Va ajunge, cred. Vreau să se termine chiar astăzi, parcă azi e 6 aprilie, nici nu mai știu. Dar da, am văzut că nu toți au postat editurile, deci stați calmi, aștept. Pentru că sunt foarte răbdăreață. Apropo, dacă o să fie mai multe idei, o să folosim ruleta deciziilor, pentru că da, alte idei chiar nu mi-a trecut prin cap. Nu am încă, dar jur că mi-o instalez. Și dacă nu reușesc, mai pe de-astea vechi, adică folosim și noi hârtie, să vedem ce idei o să pice. Da, dar sigur o să reușesc să-mi instalez aplicația asta cu ruleta deciziilor. Da, pentru că mă hotărăsc foarte, foarte, foarte greu când am de ales ceva. Și da, o să-mi fie cam greu. Și să nu vă supărați, please, dacă nu o să câștige ideea voastră, doar că dacă ruleta așa vrea. Păi da. Ok, nu mă gândeam că o să reușesc să fac videoclipul ăsta atât de lung, pentru că, în general, fac eu videoclipuri cu episoade dintr-un serial mai scurte decât videoclipul ăsta, ceea ce mi se pare ciudat. Deci, da. Apropo, vreau să lansez pe canal România au talent? Nu, curent. Da, asta ciudat. Scuze, mă cam bâlbâi. Și o să fie foarte greu să fac videoclipul ăsta, cred. Da. Vreau să vă spun că o să fac Românii au curent. Da, am văzut la o fată ideea asta și am zis că e bombă. Și am zis, băi, hai că Românii au curent. Da. Vă mulțumesc că ați rămas până la finalul acestui videoclip. Credeți că o să stați skip imediat pe videoclipul ăsta, dar dacă ai reușit să ajungi până aici, ești provocat să dai un like. Da. Oricum, sper să fie cât mai multe idei, pentru că eu mă hotărăsc foarte greu. Am o minte foarte palidă în momentul de față. Da, dar acum sunt în vacanță de ore online, adică vacanța de Paște. Da, trebuia să vin o dată la rândul ei și asta. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și mă mulțumesc pe mine că nu am tușit deloc în videoclipul ăsta. Wow! Pentru că nu pot să spun că sunt răcită, dar tușesc în continuu, zici că mă neg și nu știu. Deci, da. Mulțumesc că ați rămas până aici, abonați mei dragi. Acum, o dată pentru totdeauna, voi închide videoclipul ăsta pentru că l-am făcut chiar de 4 minute, ceea ce mă uimește. Sunt uimită de ce am făcut. Mi se pare chiar ceva special făcut de mine în viață. Da. Vă mulțumesc că ați urmărit. Ne vedem data viitoare la... Nu știu cum să mai continui de aici. Oricum, pa!